Alina! Alina! Tati! Tu când ai văzut-o pe sora ta ultima oară? Când a ieșit să plece la gunoi. Mincinoasă. Ceva probleme acasă? Violență în familie? Nu înțeleg. Mama? De ce mă întrebați asta? Nu închizi tu și ușa, te rog, ca să vorbesc cu liniște cu tati? Alina nu e singură așa, să știți. Sunt 10 ca ea. Dispar copii. Era un bărbat în haine negre și a băgat în spate la mașină. Te duci în casă și stai cu taică-tu. Fata mea a dispărut și nimeni nu face nimic. Un lucru nu se leagă la un așa fără motiv.